Bună! Astăzi vom face niște steluțe. Avem nevoie de pețișoare de la sushi, Da. pețișoare, Sau orice pețișoare care se văd în magazine sau chiar puteți să luați niște crenguțe, le alegeți pe cele mai drepte și faceți împreună cu noi steluțe. Deci, primul pas este să luăm 3 și să le punem în așa poziție. Deci ele sunt egale. Sunt egale, vă asigurați că sunt egale. Le punem în așa poziție și cu ajutorul pistolului cu 3 cuvinte, lăsăm să se fixeze. Așa. Este să fac să tăi? Ia, vedeți, așa. Nu s-am tărit bine. Dar am răbdare. Avem răbdare. mereu cu răbdarea trece marea. Că dacă nu aveți răbdare, poate să vi se întâmple la acest atelier același lucru. Răbdător, da? Și dacă întrebați cine vorbește, eu sunt Tudor. El este cameramanul Tudor. Care stă să vadă dacă e tot bine. El face parte din echipă. Da, chiar dacă nu te vede. Și dacă Știți cum zic mulți? În spatele nostru este o echipă mare. Da. Dar copii, dacă vă place foarte mult acest videoclip, nu uitați să vă abonați și să dați un like. Ce-i drept, e drept. Așa, deci asta cam s-a fixat. Urmează să avem răbdare să fixeze și asta, dar eu am să-l pun, iată, așa. Iată, noi am încheiat pețișoarele noastre și acum Cam o să așa trecem. e rezultatul. Da, se ține bine, deci e important să avem răbdare să se usuce cheia. Acum, Chela, o să luăm ață, de care aveți voi pe acasă. Noi avem ață de sac, ață de lăniță. Mam, pot eu să fac pe asta mai mică? Ce culoare vrei să lucrezi? Alb. Alb? Să fie cu luminițe. Bine. Deci, eu îmi spun jos, că o să fie mai comod să... Așa. O să luăm un boț, o să legăm un nodișor ca să ne fie mai ușor. Așa. Nodișor. Și, vă să te ajut eu de la început. Deci, O să faci că noi suntem bunici Bunicuțe, suntem niște bunicuțe și croșetăm pentru nepoței. croșetăm cu mâinile. așa, că nu uite avem Eva, uite. Începem să înfășurăm și în diferite colțuri ca să se țină bine. Să fie mai distractiv, încă o să fie distractiv. E foarte distractiv. Îl faci așa. Foarte distractiv. Și umplem steluța noastră, adică sunt să vadă pețișoare. Când vei fi bunic, o să te înveți să croșetezi dacă faci așa lucru. Îndemânarea este bună la orice vârstă, deci noi acum ne învățăm să fim mai îndemânatici. Să fim bunici. Nu, să ne descurcăm Da, să ne descurcăm cu toate. cu toate lucrurile Da. mărunte. Dacă vrem să ajutăm pe bunica. Așa, și pe colțuri o să fie necesar să fixăm cu pistolul preferit. Deci când ajungem să mai completăm steluța noastră, apoi o să completăm. Când va fi mai albă și la mama mai cafenie, deja vom pica. Deci cam așa arată. Aici facem, deci prindem ața. Așa, deci la colțuri am lucrat pe bine, am, deci mai punem, mai fixăm ața, care ne pare că nu stă destul de bine. Așa. Și acum o facem pe Evei. Deci, din experiența noastră, pețișoarele de la sushi își păstrează forma și se țin mult mai bine.
aici, în schimb, în momentul când am tras, un pic colțurile s-au deformat. Deci, luați în calcul aceste momente. De așa, deci, o să o punem în interior. Deci, nu le prim pentru că ca să o putem scoate și pentru alte ocazii, alte ateliere. Deci o punem în spate. Putem decora această decora această steluță cu diferite accesorii de iarnă, puteți lăsa în felul ăsta. Deci este decizia voastră, deci asta este ca o bază pentru creațiile voastre. Deci noaptea se privește, vorbesc foarte frumos. Așa. Și acum să ne stingem luminile, să vedem cum se primește. Fain, Eva? Da, fain. Acum să se aprindă luminile. 1, 2, 3, gata! Dragii noștri, dacă v-a plăcut acest atelier, deci noi încercăm idei pe care nu le-am mai încercat până acum. De aceea învățați împreună cu noi care sunt plusurile, care sunt minusurile la anumite materiale. Încercați și nu vă temeți să experimentați. Noi o să continuăm seria noastră de ateliere cu tematică de iarnă și așteptăm să vină iarna și anul ăsta să avem zăpadă. Sper, pentru că anul trecut N-am avut, din păcate. și n-a fost un Crăciun, a fost ca vara, adică ca toamna. Deci nu a fost un Crăciun complet, să zicem așa, pentru că nu am simțit această atmosferă de sărbătoare. Dragii noștri, vă rugăm să ne scrieți în comentarii ce ați dori să facem în următorul atelier. Și să vă abonați, să dați multe like-uri, să spuneți la alții să dea și ei multe like-uri. Deci Bine? faceți share la atelierele noastre pentru că creativitatea merită să fie răspândită. Noi vă dorim o zi minunată, să aveți toate cele bune. Și să aveți dispoziția bună. Da, la revedere!